Salut, bună stare, spa! Bun, continuăm aici cu practică pe zid și avem aici o bucată de cauciuc. Da? O saltea micuță de fitness. Așa, pentru amortizare, mai ales la cei inițiați, ca să nu ai probleme la mâini. Ok? Și trebuie fortificate oasele. Oasele trebuie fortificate. Încăieturile, degete, lateral. Da? Totul ok. Și totul ok. Ok. O să vă las apropo de autoapărare și fitness. Deci, link-uri pentru cei recomandați de mine. Deci avem proful și sensei Cătălin Păun, avem Andreea.albu, avem Art Joja, cu asta știți mai puțin, este prietenul meu și proful meu primul în România. Am avut și alți profi în țara mea de origine, Tunisia, dar în România 10 ani eram la Sensei Shlasi Ali. Are pagină Art Joja. O să las așa. Și s-ar putea în septembrie să formăm un grup micuț pentru diverse interese, pentru membri mai speciali și va fi format de cei 4. Cu mine suntem 4. Deci avem Shlasi Ali Art Joja, Cătălin Păun, Andreea Albu și Mohamed Ali, bună stare, spa. Dacă ne înțelegem și găsim doritor, o să fie în septembrie, probabil până la sfârșitul septembrie, începem niște cursuri de grup, unde suntem 4 profesori, fiecare va preda un sfert de oră. Așa, nu vă plictisiți și aveți și fitness, deci tehnici de fitness, forță, haltere, autoapărare, shotokan și de toate. Și numai cu profesioniști, de cine bune.